Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras sau dacă ai primit acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Să vedem așadar mesajele tarotului în acest moment. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături, îți mulțumesc de asemenea pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc și pentru că distribui aceste videoclipuri, contează foarte mult pentru mine, mă ajuți foarte, foarte mult. Hai să vedem așadar care este situația aici și ce urmează. Ok. Văd aici pe cineva care se simte victorios, victorioasă, după o perioadă aglomerată, după o perioadă ciudată. De asemenea, văd aici clar o legătură cu zodia Scorpion, zodia Pești. Da? Poate să fie pentru unii un final de ciclu, un final de etapă. Da? E ca și cum mai este puțin și ceva este pe terminate. Da? Poate nu vezi foarte clar lucrurile, însă pentru tine eu văd clar aici o schimbare care se petrece și această schimbare, să știi că ție aici îți aduce un triumf, o victorie foarte frumoasă. Asta văd clar. Pentru tine avem 2 de spade, 5 de cupe. Cineva are niște regrete aici, în legătură cu ceva ce nu a spus, în legătură cu faptul că cineva și-a închis inima, da? Putem să discutăm și despre faptul că cineva are un regret aici pentru că a evitat să ia o hotărâre. Văd o persoană puțin anxioasă, puțin stresată și cineva care vine aici foarte clar în ajutor. Da? Cineva e ca și cum plânge pentru că s-a finalizat ceva. Sau pentru unii mai simt aici o transformare foarte puternică la nivel interior. Și din acest motiv e ca și cum nu ești obișnuit cu noua realitate, nu ești obișnuit cu noile lucruri care se petrec. Problema în această situație este regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Tot regina de spade, să știi că poate să însemne și faptul că cineva este mult prea rațional, mult prea radical. Este clar un moment aici în care cineva dă dovadă de foarte multă răceală. Da? Și de aici cumva este problema. Hai să vedem ce urmează. Avem un cavaler de spade și cu 9 de spade. O veste surprinzătoare care apare și care fie te stresează, fie este o veste care pur și simplu te pune pe gânduri, pur și simplu te surprinde. Da? Poate să fie ca un fel de discuție în contradictoriu care apare sau pur și simplu un eveniment neprevăzut care e ca și cum te trezește la realitate. Soluția în toată povestea asta este magicianul. Soluția pentru tine în acest moment este să îți evaluezi foarte bine toate elementele pe care le ai la îndemână, să vezi exact ce anume poți construi. Poate să fie vorba aici și despre un nou început, o nouă etapă, pentru că, așa cum am zis, cineva plânge aici după trecut. Poate îți pare rău, după o despărțire, după ceva ce ai pierdut, după un eșec pe care cineva l-a avut. Da? În alte cazuri, v-am zis, este ca și cum ar fi o stare de spirit, da? Poate nu se întâmplă nimic sau nu s-a întâmplat nimic. Dar ce este clar este că soluția ține de a acționa. Soluția ține de a face tot ceea ce ție îți dă în puteri. Sau aici soluția poate să vină prin cineva care manipulează, da? Cineva care știe bine să-și urmărească aici interesul. Ia să vedem noi ce este cu acest cavaler de spade. Cavalerul de spade. Avem așa, pajul de spade, soarele, regele de monede.
Cineva este foarte curios aici în legătură cu tine, vrea să te cunoască mai bine, vrea să se apropie de tine. Poate să fie vorba despre un bărbat puternic, da? Poate este un prieten, poate este cineva din familia ta, poate este partenerul tău. Cumva aici surpriza poate să țină chiar și de partea financiară pentru unii dintre voi. Da? E cineva care reacționează ciudat, poate și în legătură cu un copil sau o veste care apare în legătură cu un copil, în legătură cu un proiect. Însă ce văd aici este o persoană fericită, o persoană mulțumită. Este cineva care va dori să comunice cu tine. Vestea aceasta, da, poate știu eu să te pună foarte mult pe gânduri, da? Sau să fie cineva care, nu știu, e curios sau curioasă și vrea să știe ce mai faci, cum ești și răspunsul tău se pare că va bloca această persoană. Ia să vedem noi, 9 de spade. Mai vreau o carte să vedem de unde e blocajul acesta. Turnul, foarte interesant, turnul. Aici se întâmplă clar un eveniment total neprevăzut, e ca și cum cineva cade, cineva își pierde poziția, da? Și uite, mi-a apărut iar magicianul ăsta, care e ca și cum deodată așa acționează. Mai vreau o carte în legătură cu acest cavaler de spade. Da? Sunt puțin curioasă aici pentru că, da, avem 5 de monede, valetul de cupe. Poate este o veste legată de un copil aici sau este o veste legată de o problemă de sănătate a unei persoane foarte dragi sufletului tău. Da? Și să vedem magicianul. Care e soluția în povestea asta? Soluția, uite, a ieșit tot acest 7 de bâte. Soluția este ca cineva să-și asume o responsabilitate. Soluția este ca tu să lupți pentru ceea ce e al tău. Să vedem ce urmează. Avem un 3 de cupe, deci în final văd aici o petrecere mică, o bucurie mică, poate o nuntă la care ești invitat, poate este o zi de naștere. 6 de bâte, deci uite, în sfârșit aici eu văd foarte multă bucurie pentru tine. Văd o victorie, o veste foarte bună care apare. Este o veste extraordinar de pozitivă. Hai să vedem despre ce este vorba, ce se sărbătorește. În cadrul acestei întâlniri, în cadrul acestei mici mari reuniuni, poate este o reuniune cu niște prieteni sau cu niște rude, aici cineva se simte obosit. Da? Cineva se simte obosit. Poate e ceva ce era așteptat de mult timp. Marea preoteasă. Marea preoteasă. E o petrecere în secret sau cuiva este teamă de o informație. Sau mai văd o întâlnire cu o persoană foarte sigură pe ea. 10 de cupe, regina de cupe, 4 de spade. Deci este clar aici o victorie, o veste foarte, foarte bună pentru sufletul tău. Pentru unii putem să discutăm și despre o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Dar această victorie, pur și simplu, eu văd că aduce liniște, aduce pace, e ca și cum sărbătorești ceva în familie sau te întâlnești cu o persoană care este foarte apropiată de sufletul tău. Surpriza în această situație este 10 de bâte. Surpriza este despre cineva care are 2 responsabilități în spate sau surpriza ține de oboseala cuiva, dar și de un sfârșit. Ia să vedem. Magicianul 3 de spade. Deci poate surpriza vine din reacția acestui magician care tot a ieșit aici. Deci este o persoană care cumva nu e foarte serioasă din ce văd aici. Da? E ca și cum cineva te lasă cu o responsabilitate în spate. Sau poate această persoană, știu eu, îți spune, uite, dar e o responsabilitate mare pentru mine, ce fac? Da? Încotro mă duc. Da, surpriza poate să țină de confuzia acestei persoane.
Cineva spune, bun, mă bucur alături de tine, dar tu îți dai seama ce presiune am eu asupra mea în urma acestei vești pe care tu mi-ai dat-o. Hai să vedem puțin îngerii romantici ce zic aici. Îngerii zic așa că este în siguranță pentru tine să iubești, să-ți deschizi inima, să oferi și să primești cea mai mare energie dintre toate. Deci este în regulă să-ți deschizi inima. Apoi avem decepție, ci că cineva poartă o mască falsă în relația asta, în situația asta. Și mai avem sentimente romantice, că sentimentele tale sunt reale și merită explorate. Ce cu decepția asta? Da, sunt niște convingeri, da? E ca și cum pentru tine este important o anumită sărbătoare, pentru altcineva nu este importantă această sărbătoare, da? Sunt niște idei de viață diferite, sunt niște convingeri religioase diferite. Da? Și aici, uite, e o problemă, nu știu, legată de un copil, de o nouă persoană, de o atitudine copilărească a cuiva. Să vedem îngerii romantici ce zic. Ok. Îngerii romantici vorbesc despre o separare, ci că separarea nu este sfârșitul. Deci e clar aici un sfârșit pe care eu îl văd, care este inevitabil și avem mulțumire, ci că un mulțumesc, da, poate să conteze foarte mult în situația aceasta. Deci, este un sfârșit care pe tine te mulțumește, mai poate să fie. Muncă în echipă, da? Ți se zice să fii unit pentru o relație bună. Da? Fidelitatea, iarăși, construiește legături puternice în relația asta, în situația asta. Deci, dragilor, aici e un sfârșit. Da? Sunt niște vești care apar, repet, de la omul ăsta, care te surprind. E un om care pur și simplu rămâne blocat, da, la aflarea unor vești. În final văd că e cu bucurie, e cu succes pentru tine, te bucuri, doar că surpriza este, nu știu, că cineva e posibil să reacționeze foarte ciudat, pentru că este o presiune foarte mare pe el sau pe ea în toată povestea asta. Da? Hai să vedem. Ce văd eu aici este o femeie cu părul deschis la culoare. O persoană care vrea să se elibereze, cineva care vrea să fie singur sau singură și avem ceva ce se închide foarte, foarte rapid. Foarte rapid. Da? Și avem un copil, inocență și petrecere, da? Sau eveniment. Cineva care are o petrecere, cineva care are un eveniment aici. Și o să rămâi surprins, da, de această veste. Poate, știu eu, cunoști o nouă persoană, da? Aici pentru unii văd un succes pe muncă sau un succes profesional, dar care implică, bineînțeles, și foarte multă muncă. Da? Și foarte multă muncă. Este o persoană care strălucește, da? Și avem aici o cină romantică. Cineva care îți pregătește, uite, o surpriză. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături până la final. Și nu uita că dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, oricând ai nevoie de o ghidare. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.